Repet, niciodată până acum nu s-a pus problema fraudării alegerilor în România de către instituții ale statului. Procente. Muie, ți-am spus! Alo! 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 Vă mulțumesc încă o dată tuturor pentru ceea ce ați demonstrat și în aceste zile, că sunteți o forță puternică, cu o înaltă disciplină civică, muncitorească, oameni de nădejde și la bine, dar mai ales la greu. Eu am fost un președinte al crizelor. Cred că una din cele mai frumoase amintiri pe care le am din perioada în care eram președintele României erau întâlnirile de la Cotroceni cu parlamentarii copii. Nici o întrebare nu m-a pus în dificultate în viața mea.